Noi suntem cei care, în modul pașnic, dorim să ne exprimăm poziția, opinia, părerea și să participăm la actul de guvernare, la modificarea legilor, la crearea legilor care ne-ar facilita viața noastră și a celor din jur. Am ajuns în fața guvernului ca să filmăm câteva secvențe. Și aici deseori se apropie carabinerii, poliția sau serviciile de protecție a instituțiilor de stat. Ei deseori intimidează, deseori întreabă cine ești, de unde, până unde, ce faci, cu ce te ocupi, câți vor fi. Dau o sumedenie de întrebări ca oamenii să fie intimidați. Eu aș fi dorit ca fiecare om să se simtă liber și toate aceste spații să fie revindicate. Sunt spații publice și aceste clădiri, guvernul, parlamentul, președinția, trebuie să fie niște clădiri friendly, prietenoase, clădiri în care noi să le simțim ca fiind clădirile noastre, a societății. Însă aceste clădiri și acest personal care vine să le protejeze ne sperie și ne face ca să avem frică de aceste clădiri, frică de aceste instituții, frică de poliție, frică de guvern, de parlament, de președinție. Nu am fost activist civic mereu. În școală eu aveam frică să ies la tablă. Aveam impresia parcă este tabla rușinii, fiindcă toți elevii se vor uita la mine, vor râde de ceea ce voi spune eu, din care cauză mi-era frică să vorbesc în public. Eu aveam frică să vin într-o instituție de stat și să întreb ceva, fiindcă aceasta este o instituție de stat, ceva foarte masiv. Doamne ferește să fotografiez sau să filmez acolo, fiindcă o să mă alunge. Apoi am văzut că apar în spațiul nostru activiști civici care iau camera, telefonul și filmează direct în instituția publică și se apără cu Constituția, se apără cu legile actuale. Câte un pic, eu îmi dau seama că aceasta este legal și văd curajul lor și apoi am luat și eu acest curaj. Dar să lupt pe anumite domenii în care poate mă regăsesc mai bine sau pe cele pe care le-am studiat. E bine ca activiștii civici să se axeze pe anumite probleme, deoarece orice problemă este nevoie de a fi studiată, situația, legislația în vigoare, cum se implementează această legislație. Eu m-am axat pe politicile de reducere a consumului de tutun. Au fost aprobate modificările legislative la legea privind controlul tutunului, dar erau destul de prost implementate. Și atunci eu am început să mă implic în această privință. Eu am scris, cred că peste 200 de petiții la primărie, la Agenția Națională pentru Sănătate Publică, la poliție, în privința restaurantelor sau barurilor în care se fuma în interior, în privința gheretelor în care se vindeau țigări ilegal lângă școli, lângă spitale. După ce am depus foarte multe petiții, poliția și preturile de sector au aplicat amenzi aproximativ în sumă de 2 milioane de lei. Deci 2 milioane de lei au fost încasate în bugetul de stat. Și treptat aceste gherete au dispărut. Apoi am făcut al doilea pas. Am vorbit cu consilierii municipali și am obținut ca taxa pentru vânzarea țigărilor la fiecare aparat de casă să fie majorată de la 5.000 de lei la 50.000 de lei. Iată din ce cauză țigările nu se mai vând la orice casă din supermarket. Era nevoie ca mai mulți oameni, n-am fost doar eu, au fost mai mulți activiști civici care s-au implicat, mi-au dat informația necesară, am expediat petițiile și câte un pic această lege a fost implementată. Respectiv, țigările acum nu mai sunt accesibile ca înainte și se vând doar în anumite locuri din anumite supermarkete. Ca să fii activist sau activistă civică, nu este nevoie să ai studii superioare într-un anumit domeniu. Este nevoie doar să studiezi o problemă care te-ar deranja pe tine sau comunitatea din care faci parte. Nu este suficient să mergem o dată la 4 ani la votare. Este nevoie să ne implicăm în fiecare zi.
măcar 2 ore pe săptămână, dacă am putea să ne implicăm, să fotografiem o problemă, să expediem o petiție, să urmărim cum se face achiziția publică a anumitor servicii sau bunuri publice, aceasta va fi deja un progres pentru toată societatea noastră. Aceasta și este libera noastră exprimare. Atunci când noi luptăm pentru o problemă, liberi, și suntem apărați de anumite instituții a statului.